fata de la ChatGPT că ne-a dat buleală ieri. Hai să vorbim cu ea. Bună, nici nu vreau să te salut. Ieri mi-ai dat buleală, frate. Mi-ai dat buleală, mi-ai zis doar un meci bun din 2 meciuri. Mi-ai zis că bate Girona și se dau 3 goluri. Ai fost perfectă. Dar la Valencia cu Celta Vigo ai zis că bate Valencia, se dau peste 3 goluri și a fost total invers. Ce facem cu treaba asta? Zi-mi și mie. Sigur. Nu uitați să apăsați butonul de like, să lăsați un comentariu și să distribuiți pe alte rețele sociale pentru a împărtăși cu alții. Asta va crește vizibilitatea materialului tău video. Succes! Eu cred că am luat o raznă. Eu te întreb de meciurile de fotbal de aseară din Cupa Spaniei, Cupa Regelui, și tu mă iei cu butoane de like? Ai greșit pronosticul la Valencia cu Celta Vigo. Oh, scuze pentru confuzie. Da. Nu știu rezultatele meciurilor de aseară, dar dacă ai greșit pronosticul la Valencia cu Celta Vigo, asta se întâmplă. Fotbalul poate fi imprevizibil. Ce altceva te-ar interesa despre meciuri? Fii atent, casetă ieri pentru ieri, că mi-a sărit 25.000 de oameni în cap, că au pus după noi. În seara asta este finala Cupei Spaniei. Fii atent, Atletico Madrid cu Real Madrid. Zi-mi un pronostic pentru pariuri la Superbet. Wow, sună interesant. Da. Atletico Madrid cu Real Madrid în finala Cupei Spaniei. Cine crezi că va câștiga? Pe ce facem? Ne întrebăm invers? Te întreb eu pe tine, cine crezi că va câștiga? Sau va fi egal Atletico Madrid, Real Madrid sau egal? Zi-mi și mie repede un pronostic. Sau câte goluri se marchează? Păi, e greu de spus cu certitudine, dar atunci hai să vedem. Hai. Cred că meciul va fi disputat, dar aș paria pe un rezultat la egalitate între Atletico Madrid și Real Madrid. Însă în fotbal, orice se poate întâmpla. Tu ce crezi? Câți goluri să mizezi pentru pronostic? Pe zi tu, cam ce rezultat final, zi-mi câte goluri. Tu ai merge pe un X, un rezultat de egalitate, nu? Păi, cu siguranță. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți materialul video pentru a spori vizibilitatea. Da. Acum revenim la meci, tu ce pronostic ai pentru Atletico Madrid vs Real Madrid? Pe merg ca tine, X. Dar gata, hai să terminăm cu meciul ăsta, că mai avem un meci. Mai avem Supercupa Italiei. Fiorentina, Napoli. Zi-mi și aici un rezultat, te rog. Un sfat. Urmărește comentariile, adună like-urile și abonează-te pentru a primi notificări la noi lecții. Apropo, tu ce alegi pentru pronosticul meciului? Pe zi-mi tu între Fiorentina și Napoli. Supercupa Italiei. Ce pronostic? Zile la avem 1.500.673 de urmăritori. Zi un pronostic repede, că se duce timp. Și așa-i dat buleală ieri. Cu atât de mulți urmăritori, presiunea e mare. Știu. Păi hai să zicem, câștigă Napoli cu 2-1. Tu ce crezi? 2-1? 2-1 rămâne? Sau 2-1 sau câștigă Napoli, da? Ok. Hai, te pup jos, băi, vorbim, ne vedem mâine, pa! Din păcate, nu am capacitatea de a accesa sau naviga pe site-uri web în acest moment. Dacă ai întrebări sau nevoie de ajutor cu altceva, spune-mi direct. Numai pa! Pa! Ai ațipit? Pa! Pa. Da. Deci astea sunt